Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim, unul dintre cei mai carismatici actori ai Turciei, i-a lăsat pe toți fără cuvinte după o mărturisire explozivă pe care a făcut-o într-un interviu recent. Într-o declarație pe care mulți o consideră una dintre cele mai șocante dezvăluiri din cariera sa, Halil Ibrahim a decis în sfârșit să împărtășească un secret pe care l-a păstrat ani de zile. Astăzi, pentru prima dată, voi împărtăși ceva ce am păstrat secret în tot acest timp, a spus el, lăsându-i pe cei prezenți uluiți. Șocul cuvintelor sale nu numai că a zguduit studiul, dar a început să genereze și un val de speculații pe rețelele de socializare. În timpul interviului, Halil Ibrahim a început să povestească un episod din viața sa pe care, spune el, nu l-a împărtășit niciodată cu nimeni, nici măcar cu cei mai apropiați. Este ceva ce am trăit în tăcere, dar a venit momentul să spun adevărul. Nu a fost ușor, dar o voi face pentru că simt că nu mai pot duce, a explicat el cu o privire nostalgică. Actorul nu a intrat în detalii imediate, ceea ce a generat și mai multă curiozitate în rândul fanilor care așteptau deja cu nerăbdare să afle motivul misterului său. Halil Ibrahim a început să povestească cum, în primii ani ai carierei sale, pe măsură ce faima sa creștea, a trecut printr-o situație extrem de dificilă care l-a afectat profund. Toată lumea vedea succesul pe care îl aveam, dar nimeni nu știa prin ce treceam în viața mea personală. Nimeni nu știa ce se întâmpla în culise, a mărturisit el, atingând un subiect pe care îl atinsese rareori. Intensitatea din cuvintele sale a arătat clar că experiența fusese mai complexă decât și-ar fi putut imagina cineva. Pe măsură ce conversația a progresat, Halil Ibrahim a devenit mai emoționat și mai vulnerabil, lucru care i-a surprins pe fanii săi, care sunt obișnuiți să-l vadă pe actor într-o manieră mult mai rezervată și calculată. A fost un moment în care am crezut că totul se va destrama. Stresul faimei, așteptările oamenilor, presiunea. A fost ceva ce m-a afectat mult mai mult decât își dau seama oamenii, a spus el, dezvăluind pentru prima dată greutatea psihologică pe care a îndurat-o în primii ani în industrie. Ceea ce a fost cel mai surprinzător a fost motivul din spatele tăcerii sale. Halil Ibrahim a explicat că, mult timp, s-a temut că cariera sa se va prăbuși dacă cineva ar afla ce se întâmplă cu adevărat. Mă gândeam că, dacă oamenii ar afla despre lupta mea personală, ar înceta să mă mai vadă ca pe tipul de succes pe care și-ar dori să fiu. Nimeni nu mi-ar înțelege durerea, a spus el, sugerând singurătatea pe care a experimentat-o o vreme, lucru pe care puțini oameni îl știau. Actorul a povestit cum presiunea de a fi o figură publică l-a făcut să se simtă prins în propriul succes. Uneori simțea că nu poate respira, că toată atenția era prea multă. Am trăit pentru a le face pe plac celorlalți, dar am uitat ce-mi doream cu adevărat pentru mine, a exprimat el, subliniind cât de dificil a fost să găsească un echilibru între a fi el însuși și a fi ceea ce ceilalți așteptau de la el. Halil Ibrahim a menționat că această povară l-a condus la momente de mare incertitudine. Au fost zile în care mă trezeam și nu știam dacă să continui. Gândul că voi pierde totul, că voi fi văzut ca fiind slab, mă îngrozea, a explicat el. În acele momente de fragilitate a început să-și reconsidere abordarea față de viață și carieră. Deși nu și-a părăsit niciodată locul de muncă, acele lupte interne l-au marcat profund. În timpul interviului, Halil Ibrahim a menționat și oamenii care, într-un fel, l-au ajutat să depășească acele momente întunecate. Au fost oamenii apropiați mie care m-au susținut fără să mă judece, dar au fost și alții care au profitat de vulnerabilitatea mea, a spus el cu o ușoară privire de furie. Nu a dat nume, dar a clarificat faptul că unele relații din cadrul industriei nu erau atât de autentice pe cât păreau.
De-a lungul timpului, Halil Ibrahim a învățat să gestioneze acea presiune într-un mod mai sănătos. Pe măsură ce am câștigat experiență și am înțeles mai bine industria, am început să-mi stabilesc propriile limite. Am încetat să-mi mai fac griji pentru ce credeau alții și am început să mă pun pe mine pe primul loc, a declarat el, subliniind cum perspectiva sa asupra vieții s-a schimbat radical în timp. Cel mai șocant lucru la dezvăluirea lui Halil Ibrahim a fost modul în care viața sa personală s-a împletit cu cariera sa profesională. La început, am crezut că viața mea privată ar trebui să rămână ascunsă, dar apoi mi-am dat seama că acest lucru nu m-a făcut decât să fiu mai vulnerabil. Publicul mi-a văzut personajul, dar nu l-a cunoscut pe omul din spatele lui, a exprimat el, sugerând că această deconectare dintre viața sa personală și cea profesională i-a provocat o mare tensiune emoțională. Mai mult, Halil Ibrahim a mărturisit că în acei ani dificili a început cu adevărat să-și caute scopul în viață. A fost un proces de autodescoperire. Mi-am dat seama că ceea ce aveam cea mai mare nevoie era să mă reconectez cu mine însumi, să găsesc ceea ce mă făcea fericit dincolo de camerele de filmat, a explicat el. Această schimbare de mentalitate l-a determinat să se distanțeze de unii dintre oamenii pe care îi considera lipsiți de intenții bune. În ceea ce privește relațiile sale personale, Halil Ibrahim a fost clar că faima a afectat capacitatea de a forma conexiuni autentice. La început, totul era despre imagine, despre a face ceea ce trebuie, despre a arăta că totul era în regulă. Dar apoi mi-am dat seama că asta nu mă făcea fericit. Trebuia să mă înconjur de oameni autentici, a comentat el, dezvăluind că cercul său de prieteni s-a micșorat în timp, dar în acest proces, a găsit o pace pe care nu o cunoscuse înainte. Pe măsură ce interviul a progresat, Halil Ibrahim a continuat să împărtășească anecdote din viața sa din culise. La început, nu a înțeles cât de dificil este să fie o figură publică. Credea că totul se rezumă la străluci pe covorul roșu, dar nu era nimic plin de farmec în a fi urmărit constant, a spus el, precizând că, în opinia sa, latura întunecată a faimei este rareori arătată în mass media. Ceea ce a fost și mai surprinzător a fost calmul cu care Halil Ibrahim a vorbit despre viața sa actuală. În ciuda dificultăților cu care s-a confruntat, a părut senin și recunoscător pentru ceea ce a realizat. Astăzi, sunt mai fericit ca niciodată. Nu mai caut aprobarea nimănui și nici nu mă las prins în așteptările altora. Acum mă concentrez pe ceea ce vreau cu adevărat să fac, pe ceea ce mă face fericit, a concluzionat el. Cu aceste cuvinte, Halil Ibrahim a lăsat o impresie profundă asupra urmăritorilor săi, care acum îl văd nu doar ca pe un actor talentat, ci ca pe un om care a îndurat încercări dificile și a ieșit mai puternic. Revelarea secretului său este doar o mică parte din povestea sa, dar marchează, fără îndoială, un punct de cotitură în viața sa publică. Pascali